Tu méchant. Ce mami? Oh, ce nervos sunt. Dar ce scandal faci? Ianis! Ianis! Tate Cici! De ce te enervezi, mami, așa? Ianis! Mami! Bu! Ua! Nhum, nhum. Mă cerți că nu te iau în brațe? Mă cerți că nu te iau în brațe, puiuț? De-aia ești nervos. Dar mi-e somn. Uite ce de mami pe Suzy, ia uite. Ia uite ce de mami pe Suzy. Nu, degețelul nu. O că hăbesc că te neci. Așa, mami, ceartă pe mami, ceartă că nu te ia în brațe. Așa, mamă, ceartă. Ceartă că nu te ia în brațe, ceartă. Ceartă pe mami, iubire, ceartă. Ia ceartă că nu te ia în brațe, ia ceartă. Așa, mami, fi nervos. Da, mami, da. Da, cât sunt de nervos și ce rău sunt. Vai, vai. Da, mami. Așa, mami, așa. Ia. Ce-ai văzut, desene? Eu, ce nervos sunt. Și ce mai țip. Și ce scandal fac. Ia uite ce-i de mami, ia uite, ia uite ce-i de mami, ia uite. Oh, ce bună e. Las-o. Bagă în guriță. Bagă în guriță. Ai, fă nani. Lasă-o în guriță că te bat. Lasă-o în guriță. Te bat. Ce somn, iubire, ce somn. Ia bagă tu sus ăsta în guriță și faci nani, hai. Hai, bagă pe sus în guriță și fă nani, hai. Cu mami, da, da, mami, da, Las-o. Ia la mama. Nu, degetul nu, mami, degetul nu. Nu. Gata,